În primul rând, doresc să vă mulțumesc pentru invitație. Din nefericire, nu pot fi împreună cu dumneavoastră astăzi, deoarece sunt implicat într-o serie de activități specifice Parlamentului European. Însă am dorit, în calitatea mea de vicepreședinte al Parlamentului European, să vă urez succes și să vă felicit pentru organizarea acestei conferințe. Cred că este relevant faptul că ați reușit să lucrați împreună pentru a da mai multe informații cetățenilor, dar și pentru a schimba opinii între dumneavoastră. Așa apar oportunități. Știu lucrul acesta din experiența mea europeană. Aici, în Parlamentul European, m-am ocupat de fondurile europene. Am fost raportorul legislativului european privind bugetul Uniunii Europene pentru anul 2025. Am obținut un buget record de aproximativ 200 de miliarde de euro, cel mai mare buget anual obținut în istoria europeană. În consecință, am căutat, în activitatea mea din comisiile de resort, să influențez lucrurile, a zice, inclusiv în interesul României, mai ales în interesul autorităților locale. M-am implicat pe o serie de subiecte care vă privesc direct. Sunt cel care a lucrat la raportul privind implementarea planurilor naționale de redresare și reziliență. Și prin acțiunile pe care le-am realizat, am reușit să conving Comisia Europeană de ceva extrem de important pentru dumneavoastră. Comisia Europeană a decis, sub imboldul raportului pe care l-am coordonat, ca proiectele din PNRR să poată continua, adică să fie fazate în alte sau spre alte programe europene, adică să existe o continuitate. Totodată am simplificat procedura de modificare a planurilor, ceea ce înseamnă că România poate salva miliarde de euro și acum punem presiune să prelungim termenul de implementare. O să vedem răspunsul Comisiei Europene pe zona de implementare. Deja sunt evoluții pentru a permite o anumită extindere tehnică. Fiecare zi contează pentru România. Totodată m-am implicat aici în Comisia pentru Bugete pe zona de coeziune. Suntem la jumătatea perioadei de implementare și astfel am amendat regulamentul european, am venit cu câteva propuneri importante pentru a susține în continuare investițiile teritoriale integrate, pentru a susține grupurile de acțiune locală, pentru a susține grupurile de acțiune urbană, ca acestea să rămână priorități de finanțare la nivel european, dar marea luptă este să protejăm politica de coeziune. Am cerut foarte clar ca politica de coeziune să rămână o prioritate în viitorul buget european pe termen lung, pentru că sunt voci care vor să înlocuiască coeziunea cu zona de competitivitate, ori este evident că avem nevoie de ambele, avem nevoie să reducem decalajele în continuare existente, atât în România, cât și între România și restul Europei. De fiecare dată când am avut ocazia, am căutat să subliniez nevoia ca Europa să asculte mai mult vocea autorităților locale, atât cele care au un impact mai mare și s-au dezvoltat, cât și cele mici care au nevoie de susținere. Primăriile sunt centrale, sunt actorii cheie în a menține un dialog direct cu cetățenii. Dar am putea spune că momentul electoral peste care tocmai am trecut a scos în evidență și anumite probleme. Faptul că poate noi toți ne-am pierdut o parte din credibilitatea noastră. De aceea trebuie să devenim și mai dinamici, și mai activi în a interacționa cu cetățenii și le-a explica de ce România are nevoie de Europa, de ce există primării care au avut rezultate deosebite grație oportunităților europene și totodată să corectăm acolo unde sunt probleme. Pentru că, da, nu cred că este corect ca acele localități mai mici să nu aibă acces la fonduri europene consistente. Cred de asemenea că designul politicii de coeziune la noi în țară are anumite probleme, tocmai pentru că nu integrează comunitățile mari cu cele mici care au nevoie de finanțare suplimentară. Fiecare cetățean are dreptul la servicii publice de calitate. Voi fi partenerul dumneavoastră în această direcție. Așa că evenimentul dumneavoastră de astăzi reprezintă o ocazie să discutați pe toate aceste aspecte. Mă aștept să primez din partea dumneavoastră, de ce nu, poate și un set de recomandări, să lucrăm împreună pentru ca vocea autorităților locale din România să fie mai bine auzită la Bruxelles. Mulțumesc încă o dată și mult succes!